Hei, salutare, oameni pe tribune, era un nou vlog. Astăzi vreau să vă prezint localul a brawlerii mei, așa se numește. Eu eram la Fortnite pe local. Am aici pe Bea. Bea era 15. Și mai devreme mi-a picat așa Nani. Aseară mai știu că i-am făcut o level 8. Așa. Foarte bine din partea mea. Aici l-am pe Edgar, care l-am primit. L-am făcut doar așa că nu am făcut cu el. Uitați, aici mi-a picat Colette, Danger, Dealer. Așa. Și aici am aici două Star Power-uri. Aici încă două. Am aici două gadgeturi. Și aici am două de-alea pe puteri. Uitați, am două dintre astea. Așa, și am două gadgeturi. Uitați, l-am păstrat, dar l-am păstrat. Și pe puțin, uitați, cam așa mi-a dat mie Shelita, bandita Shelly. Așa. Vreau să-mi fac și o poză la locuri, ca să nu îmi face poză la toți ăștia și o calitate și mi fac ca un fel de mai multe dale. Nu știu, asta vine în cap, asta o să... Nu, deci... Asta îmi place mie cel mai mult. Băgă și noi 2 metri și plec. De un vlog. V-am prezentat asta, nu? Este contul meu mare. Asta. Asta mă trage foarte repede din cap. Mănânc GTX-ul. Bea în gizante fraierul meu și da. E tot puternic. Ia tot puternic. Și o mai am și pe Jessica. Nu, o am și pe aia. Cum îi zice, mă, că e cu numele meu. Treci încoace. Am dat cu asta în finală. Pe lângă mi-a dat fraierul, fugi. Are 10 și eu am... Fugi! Nu! Bă, l-am lăsat loc! Nu, vere, dar ce? Mă mai întrebam în Star cum să fiu egal cu el, să-l băteam. Frate! V-am spus, bă, nu, de ce, doamne, nu știu. Leghe. Vreau să fac și eu. Dar sunt foarte multe dintre astea. Bitcoin-uri, să spunem și noi așa, pe românește. Da, vezi fete, GG, bro. Pierd toate trofeele! Pe adevărat, cum ați mii de trofei și uitați-vă că mai și până la EMS. În fine. Băia, Bia. Vreau să-mi fac 8.000 de trofei. Mă mai supăvăre, nu lăsă mă joc el. Mai bine. Bă, dar de ce what the fuck am una?
Tot ce am una, ești tâmpit la cap. Tot ce am una și care îmi dă și foarte puțin și dacă vor avea carasul. Doamne, fugi! Bă, și-o păd, dar și-o prost că aveam ăla. Fugi, bă! Fugi! Dicălan! Dită-te la el, dită la el, dită la el, dită, dită, dită! Fugi! Da, voi crede, nu m-am ofticat, am mâncat cu o pernă. Dar cum? Măcar am făcut 5 trofee populare, mă. Ia stai mă să mă juc cu Nani, Nani, Nani. Nani, Nani, muiu, mami. Am un noroc eu. Am noroc. Doamne, Doamne Feri, mă urmărește Roza. Rosa, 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 Rosa. Băi! Băi, ești tâmpit la cap. Minus 2. Poate Brawler e bun, dar ce n-ai pe să mă juc cu Roza? Nu vedeți ce l-am pe Roza. Cum dau și mă pe hai să mă joc cu asta până n-am. Bag un meci de cap. Apoi dacă e să pierd și meciul ăsta. Sunt fraier. Până acum nu mai am murit. Până acum nu mai așa murit. Bă, da, cu Max niciodată l-a pierdut cu Max. What the f... Bă, ce puternică e Rosa, mâncă-te-și gura ta. Bă, ești prost. Yes. Măcar mie nu știu ce nu mă puneți voi cu mine, mă. Fraierilor, fraierilor. Bă, dar nu mai am ăla. Hai, fraier, hai, vină încoace. Hai, mă, hai, și ai... Este, tată! Win! Bă, dar ce bine... M-am făcut și eu gemurile înapoi? Nu? Da! Încă un meci cu asta și am terminat asta. Da. Voi păstra mă loguri micuțe, nu mă face loguri mari. Hello, hello, hello! Mă retrag de ăștia mai mult să-mi fac gemuri. După aceea pot să stau halmito după aceea. Nu are nici piesă. Uite, dacă mă duc cu partea asta numai pe astea mai chileanu, nu mă omoară nimeni, da? Dacă mă duc la ăștia care au multă viață, îmi bag piciorul nici de prost. Eu acum trebuie să mă feresc până nu fac 12, până nu fac 9 sau 12 de astea. Fiindcă s-ar putea să mă uit. Uite, vedeți? Ăla de 5 ori, ce ca fac eu cu ale mele contra ăstuia. Ce căcat să fac eu contra asta?
Dacă să mă cac. Da, pot să mor instant. Hai și voi seama că nu pot să trăiesc foarte mult. Cu astea după mine, vei. Dar ce mă urmărește Nita? Mă duc să-mi caut. Fugi! Don't bother. Ei, ăla mai e bine. What? Este un win! Este! Omorât acum. Eram sigur că voi muri, dar în fine. Paddle to the meadow. Și gata, băi, și vede că am dat pe și dacă v-a plăcut, apăsați pe butonul de like, subscribe și eu am fost la pa, pa, pa!